Țineți minte toamna trecută când am pus rădăcinile de crizantema multiflora în seră ca să nu înghețe pe timp de iarnă? Păi iată cum arată ele acum. Primăvara au început au făcut butași noi pe care trebuie să-i divizăm. Cei drept, din toate tufele care le-am pus, 80% au dat rezultate foarte bune. Câteva din ele nu au dat niciun butaș. Butașii perfecți trebuie să aibă aproximativ vreo 10 cm înălțime. Eu cam am întârziat, dar nu-i nimic grav, sunt un pic mai înalți, în schimb au rădăcini foarte bune. De la tufa mamă se separă fiecare fir aparte. Fiecare fir este o nouă tufă, o nouă semisferă. Nu trebuie să punem multe fire la un loc. Da, se mai exclude că se combină mai multe fire care sunt mai slabe, mai mici, mai subțiri, dar dacă avem butași de aceștia buni, sănătoși, groși, atunci se pune fiecare fir aparte în ghivece, pentru că până la toamnă ele vor forma o tufă sănătoasă, semisferă plină de multe flori de crizanteme. Eu acum mai plantez în ghivece mai mici până vor forma bine rădăcinile și pe urmă se poate deplanta direct în sol, în grădină sau în ghivece mai mari dacă dorim să înfrumusețăm terasele. Acestea am avut 3 tufe de crizanteme multicolore de culoare bordeaux și câte mi-au ieșit doar din 3 tufe mamă. Dar mai am și alte culori, mai am și culoarea roz și culoarea galbenă și culoarea albă. Ce voi face cu ele? Cred că voi da surorii mamei și eu continui treaba mai departe. Țineți minte toamna trecută când am pus rădăcinile de crizantema multiflora în seră ca să nu înghețe pe timp de iarnă? Păi iată cum arată ele acum. Primăvara au început au făcut butași noi pe care trebuie să-i divizăm. Cei drept, din toate tufele care le-am pus, 80% au dat rezultate foarte bune. Câteva din ele nu au dat niciun butaș. Butașii perfecți trebuie să aibă aproximativ vreo 10 cm înălțime. Eu cam am întârziat, dar nu-i nimic grav, sunt un pic mai înalți, în schimb au rădăcini foarte bune. De la tufa mamă se separă fiecare fir aparte. Fiecare fir este o nouă tufă, o nouă semisferă. Nu trebuie să punem multe fire la un loc. Da, se mai exclude că se combină mai multe fire care sunt mai slabe, mai mici, mai subțiri, dar dacă avem butași de aceștia buni, sănătoși,